începem cu o întrebare care practic este la suprafață, pentru că în ultimul timp se aud voci care afirmă că reforma justiției în Republica Moldova practic a eșuat, în pofida milioanelor investiții de Uniunea Europeană, dar și a eforturilor depuse aici local. Dumneavoastră, cum vedeți aceste afirmații? Exact. Eu, bineînțeles, pot să mă grăbesc să-i dezamăgesc pe cei care se grăbesc să facă astfel de declarații. Și am tot temeiul să fiu foarte optimist. Pentru că în cele 80 de zile care noi suntem aici, în acest minister, am reușit, practic, la nivel de guvern cel puțin, să promovăm toate proiectele de legi care erau restante. Cu excepția unui pachet care urmează în ședința imediat următoare să fie promovate de către guvern. Evident că nu este suficient doar noi în minister să ne facem lucru. Este necesar Parlamentul cu aceeași viteză sau poate deja sporită pentru ca să ne ajungă în urmă. Să-și facă și ei lucrul sau aprobând acele proiecte de lege în esența și substanța care le se transmit către Parlament. Și cel mai important, probabil, este ca instituțiile statului să înceapă să activeze. Așa cum trebuie ele să activeze, așa cum noi cu dumneavoastră așteptăm, așa cum noi am înțelege că rezultatul modului lor de aplicare a legii, justiția noastră să fie una echitabilă pentru toată lumea. Din punctul ăsta de vedere, și dacă ar fi să ne uităm unde au fost alocați banii din oferiți de către partenerii noștri externi, eu rămân convins că sunt niște mijloace financiare dedicate exact unor scopuri care se ating. Și schimbările vin încet cu încetul. Eu, de exemplu, ies afară și miros să schimbări. Și sper că și dumneavoastră vă veți îmbolnăvi când spun dumneavoastră, mă refer la toată societatea, în curând de exact aceleași lucruri. Să simțim că schimbările se produc. Este vorba despre niște afirmații ale experților în domeniu, care spun că, de fapt, chiar dacă s-au adoptat unele legi, acestea nu funcționează, unele pot fi chiar sabotate din interior, nu sunt aplicate. Este adevărat că noi toți avem în țara aceasta o mică problemă cu modul de aplicare a legii. Nu o aplicăm în sensul care este. Dar să nu și uităm că o lege începe să fie aplicată așa cum ea este gândită și proiectată, nu din prima zi și nu din primul an din care ea se aplică. Pentru că ea trebuie întâi înțeleasă, în toată plenitudinea sa și în toată profunzimea, așa cum ideea a fost însămânțată în acel proiect de lege. Noi, din păcate, avem legi care se schimbă prea des. Așa cum uneori le place politicului. Și nu așa cum iese din aceste birouri sau propuse de experții noștri internaționali pe care îi contractăm. Și noi trebuie să lăsăm lucrurile să fie așa cum ele sunt gândite. Nu trebuie să manipulăm în cadrul unei prevederi legale, așa cum noi credem sau vrem politic, și atunci să vedeți că legile vor să lucreze. Și eu am marea convingere că timpul se pornește. Când acele proiecte de legi sau legi care noi le punem vor fi readuse în situațiile gândite și vor începe să facă efectele, să producă efectele pe care trebuie să le producă așa, cu lege sau alta. Dar la ce etapă vedeți că se află acum lucrurile în domeniul reformării sectorului justiției? În engleză ar fi de design. Noi proiectăm. Pentru că atât timp cât noi scriem legi, cât noi mergem pe calea, avem strategii de care se focusează pe elaborarea cadrului normativ, înseamnă că noi proiectăm justiția. Când o să zicem că strategia noastră este îndeplinită și ea începe să lucreze, atunci noi trebuie să evaluăm și să spunem aduce roade sau nu aduce roade. Dar în moment noi suntem la etapa de design. Și chiar la această etapă, eu cred că ea începe să producă efecte. Care sunt? Iată, poate ne dați câteva exemple. Pentru că, nu știu, reieșind și din încrederea despre care se spune în unele sondaje de opinie în justiție, nu este una foarte mare. Este adevărat. Nu este una mare și este, din contră, este la nivelul cel mai jos în care a fost din ultimii câțiva ani încoace. Dar acesta este, și eu cred că mai jos nu are cum să meargă. Și eu cunosc
foarte mulți am colegi din diferite instituții care sunt oameni dedicați și care sunt foarte bine intenționați și foarte deja dispuși și insistenți să-și facă datoria în modul corespunzător. Doar că și noi trebuie să le dăm instrumentariul și resursele necesare pentru acest lucru. Pentru că atunci când noi spunem că procuratura, de ce nu-ți faci treaba? Pe când ei, un procuror, administrează un caz de la început până la sfârșit și el exercită și secretariatul și învinuiri și aleargă pe drumul și îi prins în judecăți ore întregi de cursul unei zile și are câteva dosare pe zi, noi nu o să vorbim despre calitate. Iar atunci când o să zicem că noi restructurăm această instituție, așa cum noi, spre exemplu, am proiectat o nouă lege cu privire la procuratură, când o să zicem că vă alocăm toate resursele necesare, să vedeți că lucrurile se schimbă. Eu, deși greu se observă, dar vă spun eu, din discuțiile mele cu profesioniștii din domeniul justiției, îi zic că lucrurile în justiție încep a se schimba în sistemul judecătoresc. Eu știu că judecătorii se gândesc mult mai mult decât înainte de a comite sau nu comite un lucru incorect sau la limită de lege. Eu cunosc foarte mult și noi foarte mult ca minister apăsat în cadrul procedurilor disciplinare, ca multe procese să se ducă la capăt, ca oamenii să fie pedepsiți pentru abordările incorrecte care le fac. Și de aici și vine optimismul meu, pentru că eu știu câtă presiune depun și o depun în continuare, ca cei care nu încearcă să gândească legal sau încearcă să gândească în afara unei legi, să se și regăsească în afara sistemului ăsta judiciar. Dar ce înseamnă că depuneți presiunea asta? Asta înseamnă că suntem foarte insistenți în toate procedurile disciplinare care trec pe mâinile noastre și suntem foarte minuțioși atunci când analizăm unele documentele sau altele și dăm aprecieri la unele lucruri și altele. Și nu o mai facem superficial, așa cum se obișnuia să se facă, fără că să cuspi cineva. Înțeles, dar iată, dacă tot am ajuns la sectorul de ceea ce privește instanțele de judecată și cei actori din aceste instanțe, dacă să ne referim la integritatea celor care fac justiție, cum o vedeți, la ce nivel este? Pentru că la fel se spune despre judecători că nu toți respectă aceste judecătorii sunt și ei cetățeni ai noștri, membri ai societății din care noi facem parte și ei nu diferă de restul societății. Cum în societate sunt cei care dau mită, cei care provoacă și vor incorectitudine sau vor corectitudine doar nu în raport cu ei, dar nu ceea ce țin din partea lor, mai bine zis. Exact așa, din păcate, sunt și un șir de judecători. Nu există pădure fără uscăciuni, dar noi uscăciunile trebuie să le tăiem. Și cu acest lucru trebuie să ne ocupăm. Și sunt suficiente instrumente? Vom avea rezultate? Eu nu cred în situațiile când oamenii se plâng că nu au suficiente instrumente. Pentru că trebuie să existe și gradul de independență a celor instituții. Noi aveam colegiile disciplinare, noi aveam consiliile în care noi facem parte, mă refer la Consiliul Superior al Magistraturii. La urmă urmei, noi avem pe voi, presă. Noi, dacă vrem cu adevărat să facem ceva, eu știu că noi le facem. În cel mai rău caz le facem publice și atunci vine presiunea din partea opinii publice. Și când vine, atunci persoane sunt sancționate mai dur. Deși nu neapărat de fiecare dată când obții o victorie să o trămbițeze. Deși asta poate fi și un lucru bun, pentru că sensibilizează și schimbă opinia. Dar le vom face și la timpul potrivit. Păstrăm o doză de umanitate care e atât de specifică poporului nostru și atunci când se străduie să compătimească pe cineva în anumite situații. De ce? Nici nu umblăm cu drapelele sus ridicate chiar totdeauna. Dumneavoastră personal ați avut litigii în instanțele noastre? Eu, nu uitați că eu am început activitatea mea profesională de la a profesa avocatura și am avut multe litigii. Ce impresie ați rămas trecând prin instanțe? Eu vreau să vă spun că am avut suficiență, insistență, ca mai bine 90% din cauzele pe care eu le reprezentam să le câștig fără a mă implica în careva situație. Și mă bucur că nu m-am mai implicat în situații, mă înțelegeți de care natură. Dar la un anumit moment, evident că lucrurile au început să degradeze într-o manieră dezgustătoare și au
am preferat să mă ocup cu altceva. Pentru că nu mai plăcea acel lucru. Deci se întâmplă cazuri Eu am avut care... multe cazuri de la mulți cunoscuți, am auzit multe cazuri de la mulți cunoscuți, doar le-am auzit. Nu am văzut, nu am participat, am auzit. Dar pentru mine este suficient și să le aud, ca să-mi fac opinii sau concluzii. Da, dar să nu rămânem doar cu concluzii. Nu, acum ne luptăm. Iată, dacă tot am ajuns în actualitate, cu siguranță aveți o părere despre modul cum s-a procedat cu liderul PLDM, Vlad Filat, și măsura în care au fost respectate aceste proceduri. Și unele opinii susțin că nu a fost întocmai corect și că ar fi vorba despre așa numita justiție selectivă. Eu nu vreau să... N-aș fi vrut ca eu să mă expun în privința vinovăției unei persoane sau alta. Pentru că aici justiția trebuie să se expună. În același timp, atunci când se comit anumite ilegalități și ele au o amploare destul de mare, dumneavoastră sunteți interesant să triumfeze justiția și echitatea? Sau justiția și echitatea să fie falită, lovindu-se de o virgulă? Și dumneavoastră, eu știu ce gândiți, dar știu că în alte situații vorbiți diferit. Eu nu mă refer chiar la dumneavoastră personal. Am multă altă lume. Haideți cu toții să ne uităm rezonabil la tot ceea ce se petrece și să ne facem concluziile de rigoare. Și astăzi am mai spus la o emisiune televizată, la o emisiune radio. Pentru a parcurge zidul chinezesc, trebuie să faci primul pas, după care or să urmeze toate cele 3000 de kilometri care îi sunt. Dar totdeauna există primul pas. Și totdeauna există primul om. Și totdeauna există prima problemă care apare când deschizi cutia Pandorei. După care urmează și celelalte. Ori noi nu am făcut primul pas și zicem că n-a trebuit să-l faci, împiedicați-vă, cădeți și rămâneți acolo unde voi sunteți. Haideți să vedem lucrurile mai larg. Eu așa le văd. Credeți că vor fi făcuți următorii pași? Nu poate nimeni să se oprească aici. Și nu o să-i permită nimănui să se oprească aici. Nici dumneavoastră, nici în instituțiile de drept, nici în societate. Și nu uitați de exemplu care se dă. Se dă un exemplu foarte clar, că indiferent unde tu ești, indiferent tu cine ești, indiferent peste cât timp, la tine în casă vine justiția și te întreabă ce ai făcut. Și asta e mai important. Și eu așa văd lucrul. Deși uneori multe lucruri se comit cu greșeli. Și nu doar la noi, în toată lumea. Dar când a fost arestat Adrian Năstase, s-au respectat toate procedurile? Nu. Dar ce zice lumea? Luați exemplu de la DNA. Uitați-vă peste Prut. Și Adrian Năstase, prim-ministri arestați. De ce la ei e bine și la noi aceasta e rău? Pentru că, iată, sunt voci care spun că este vorba de... Tot timpul vor fi voci diferite. Justiție selectivă, că Tot este timpul vorba de o luptă politică mai degrabă. Eu cred că de undeva trebuie să înceapă. Și lucrul a început. Noi cu dumneavoastră, eu aș acționa altfel, dacă eu aș fi din media sau din societatea civilă. Eu m-aș strădui lucrurilor să-i dau o altă amploare, mai mare. Ca acel bulgăr de zăpadă să crească și să-i prindă în el aproape pe toți cei implicați în lucrurile date. Noi spunem despre o justiție, multe ori se vorbește selectivă. Cunoașteți nume care sunt vizate de cele mari dosare și ei nu sunt antrenați în acest proces? Haideți să facem lista. Haideți să urmărim ca ea până la capăt să fie. Ați auzit vreun nume? Ori noi despre situațiile care s-au discutat și au stat la baza, bine, rechizitoriul nu știu încă dacă este înaintat, dar au stat la baza intentării unei urmăriri penale. Eu cel puțin le-am auzit din mass media vreun an și ceva în urmă. Sau noi nu vrem să le auzim atunci. Mulți n-au vrut să le aud atunci. Dar ele au fost spuse. Nimic nou nu s-a întâmplat în Parlament. Și dacă ar fi să acuzăm pe cineva, trebuie să acuzăm colegii mei din organele de drept de ce așa de târziu s-a întâmplat lucrurile.
Pentru că domnul Ioniță, care a reapărut la televizor, a vorbit despre aceste lucruri și un an în urmă. Domnul Negruță a spus exact de ce își dă demisie de la funcție de ministru al finanțelor încă un an și ceva în urmă. Domnul Barbăneagră știe toată lumea de ce a plecat din funcție de viceministru. Multe lucruri s-au știut și s-au vorbit în media, dar, din păcate, și dacă trebuie să acuzăm de ce v-ați avut și v-au arătat și atunci scheme și documente și n-ați făcut nimic. Eu așa întrebări cred că ar trebui să le dau. Și eu le adresez dumneavoastră. Dacă dumneavoastră spun că trebuie să ne documentăm până la probatoriu necesar. A apărut mult probatoriu după dosarul Prol sau s-au făcut mai clare lucrurile și am încăpătat încrederea că mergem pe piste corectă. Și chiar vă îndemn să, dumneavoastră în loc, iarăși nu dumneavoastră personal, dar noi toți, în loc să încercăm să facem ca lucrurile să iau o amploare mai mare, să încurajăm pe toți oamenii și nu doar să încurajăm, dar să le zicem, băieți, uitați-vă și prin părți, uitați-vă mai larg, uitați-vă la toți, nu vă opriți aici, noi le spunem, opriți-vă, că ați făcut un pas greșit. Data viitoare nu o să se mai repete. Noi, poate odată în 5, în 10 ani, putem să relansăm câte ceva. O mai oprim acum, sunteți gata dumneavoastră să așteptați 10 ani? Eu nu sunt gata. Eu am copii care cresc în urmă, eu vreau ei să crească și să activeze bine, mersi. Oriunde ei nu s-ar afla. Să învețe bine, să aibă parte de un sistem de sănătate bun. Haideți să nu ne oprim și, dimpotrivă, dați-ne câte un șut în spate ca noi să ne mișcăm mai repede. Dumneavoastră sunteți membru de partid și... Dar aceasta are vreo relevanță? E o întrebare, dacă vreți să ne răspundeți. Și dacă credeți că acesta este un avantaj în cariera... Eu cred că avantaje pot fi doar unele lucruri. Atunci când în spatele tău pot exista echipe care te pot susține. Și când vorbesc despre spate, pornim din instituția în care tu ești, terminând de instituția în care tu o activezi și la nivel mai larg și unde tu raportezi, și terminând cu ierarhic superior și așa mai departe. Atunci există avantaje. Dar, cum spune rușul, один в поле не воин. Și eu mă strădui de fiecare dată să mă integrez cu toată lumea, oriunde ar fi, oricine ar fi, orice coloratură ar avea, orice idee ar avea. Atât timp cât noi avem aceleași viziuni, iată, pe acele viziuni eu încerc să mă asociez cu lumea și să încaut pe ei. Nu mi-ați răspuns dacă sunteți sau nu membru de partid. Nu, și n-am să vă răspund. Atunci vreau să vă întreb tot din activitatea noastră din trecut, pentru că ați rămas să munciți în serviciul public, chiar dacă, iată, luna octombrie 2014 nu erați sigur că veți rămâne. Spuneați atunci pentru Moldova curată că trebuie să ai mult curaj să lucrezi în serviciul public. Și eu rămân de aceeași opinie. Într-adevăr, trebuie să ai mult curaj să lucrezi în serviciul public. Trebuie să ai și mai mult curaj să rămâi în el. Pentru că oamenii au mari așteptări de la oamenii din serviciul public și uneori așteptările sunt peste măsură sau nu de la cei care trebuie. De aceea eu încă rămân a fi adeptul acelei instituții și am plecat din sectorul public, dacă ați văzut. Da, pentru o perioadă scurtă. Da, și am revenit, pentru că am fost solicitat foarte insistent să revin. Și am revenit pentru că încă îmi pot permite să revin. Ce aveți în vedere când spuneți asta? Ceea ce am avut în vedere și atunci. Dumneavoastră m-ați întrebat anterior, nu știu dacă dumneavoastră sau altcineva, că atunci vorbeam. Da, era altă colegă. De ce am schimbat atunci o funcție remunerată mai mult pe altele remunerate mai slab și am spus că atunci mi-am putut permite că aveam rezervele necesare și acum le am, pentru că mai am anumite activități care sunt declarate în declarațiile mele de conflicte de interese, care mi-au dus rezerva necesară ca să nu mai pot menține încă în acest sector public. Dar voi vedea. Vreau să mai, odată ce am fost provocat din nou și am acceptat provocarea, cu atât mai mult știam că oricum voi pleca din calea ferată, pentru că, din păcate, așa stau lucrurile în Moldova, ceea ce este iarăși o problemă, lucrurile cu nouă continuitate, ele nu ajung niciodată la sfârșit și niciodată nu ajung la rezultate și de aceea multe ori pierdem din procese lansate, dar care devin falite. Și din cauza că știam că plec și din cauza că mi s-a solicitat imediat și insistent să accept această ofertă, eu am acceptat-o.
Și cred că e o provocare, probabil, la acest moment, cred că e una dintre cele mai mari provocări pe care le am. Și tare aș vrea să am succes în ea. Spuneați că aveți încă rezervele. Va depinde de rezerve timpul cât veți rămâne aici în funcție? Va depinde și de rezerve. Cred că va depinde și de rezerve. Evident, noi nu trebuie... Știți, noi ca cetățeni, ca birocrați, ca oameni din sectorul public, noi trebuie să fim suficienți de sinceri cu noi și cu lumea care ne înconjoară și cu care noi ne intersectăm. Și nu trebuie să ne amăgim, pentru că de acolo, de la simple neadevăruri sau deja se formează și celelalte. De ce? Da, probabil și cred eu că și de aceasta tot va depinde. Dependeți cum vor merge lucrurile în sectorul privat, inclusiv. Dacă vor merge rău și văd că merge spre faliment, eu trebuie să mă retrag să-l corectez. Asta este. Înseamnă că aveți interese și în sectorul privat și... Am interese, dar care sunt declarate. Am interese, dar care sunt declarate. Așa, să fie clar. Eu nu știu. Probabil noi pe declarațiile le punem hășurate pe site și nu le vedeți. Dar cei care urmează să vegheze, ei le veghează. Nu se intersectează cu interesele publice. Nu se intersectează cu interesele publice, nu se intersectează cu domeniul justiției, nu se intersectau cu domeniul transporturilor. Și totuși v-ați schimbat activitatea chiar în serviciul public, de la transporturi la justiție. A fost o schimbare destul de radicală, bruscă. De ce? Da, multă lume a fost decizia? Multă lume la prima vedere așa și zice. Păi, ce are transportul cu... Dar dacă să urmăriți cu ce m-am ocupat în aviație, cu ce m-am ocupat în transport, cu ce mă ocup aici, m-am ocupat cu două lucruri foarte clare, trei lucruri foarte clare. Am scris politicile din domeniu, am format cadrul regulatoriu din domeniu și lucru, am făcut construcții instituționale efective în domeniu. Și justiția nu diferă. Sunt exact aceleași trei lucruri pe care trebuie să le fac și aici. Să scriem legi, să formăm politicile în domeniul respectiv și să construim sisteme eficiente care trebuie să aplice aceste legi. Eu nu văd diferență. Dumneavoastră? Probabil. Probabil așa e cum spuneți, dar la un moment dat ați fost și verificat de CNI. Am fost, da, și nu au fost, au fost constatate anumite mici și ei m-au ajutat și chiar le spunem, mă bucur foarte mult că faceți verificarea dată. Pentru că am, din studenții, spre exemplu, avem deschise sumedenie de conturi bancare, pentru că la studenți se dădeau cardurile gratis, după care o perioadă, în măsura în care mă angajam într-o instituție sau alta, îmi emiteau și ei cardurile lor salariale, dar nu mergeam de urmă să le închid. Și aveam solduri de un bănuț, 6 lei sau 5 lei, nu mai știu cât. Și mi-am făcut o listă exhaustivă de instituțiile financiare, contul exact și... Doar că iarăși nu am avut timpul să merg să depun cereri, că trebuie să mergi să depui personal la fiecare instituție bancară să-mi închidă acele conturi. Dar în această declarație de acest an le-am indicat. Deci ați eliminat toate... Vreau să cred că nu mi-au omis nimic. Cel puțin intenționat nu am omis nimic. Iată, în declarația dumneavoastră de avere aveți declarate 2 case, da, apartament, afaceri profitabile. Ați muncit în mare parte în domeniul public. Da, dar cum ați reușit și... Dumneavoastră câte ore munciți pe zi? Depinde de zi. Eu muncesc în mediu 18 ore pe zi. Mă dedic mult la serviciul în care sunt, dar mă dedic și la alte activități. Și muncesc și sâmbătă și duminica. Și omul când dorește, reușește. Și eu când aud oameni care se plâng că nu reușesc sau oameni succese, eu tot timpul primul meu gând este că nu se străduie suficient. Și nu muncește suficient. Eu am crescut afacerile de la mici, de ani de zile, nu într-un an și nu în 2, de 7-8 ani de zile. Și este adevărat că o parte din afacerile am și prin succesiune și la o anumită etapă m-au ajutat și părinții mei. Și este adevărat că una din case este de la părinții mei.
Este adevărat că unul din terenuri pe care l-am de la părinții soției mele, pe care am construit casă, și toate aceste lucruri nu sunt secrete și la fel le-am comunicat. Și eu mă mândresc că eu pot să fiu acel om care nu se teme atunci când se scriu legi gen cine e sau declarații de avere și eu nu am ce ascunde. Nu ascund niciodată. Așa este. Așa stau lucrurile. Și sper că ele o să fie o regulă pentru toată lumea. Care sunt planurile dumneavoastră, să zicem, pe termen scurt, dar poate și pe termen lung, în calitate de ministru? Ce trebuie făcut în acest domeniu acum? Deci, de termen imediat a fost și rămâne încă probabil chiar să avansez pe SRSJ în procesul de strategie de reformă sectorului justiției, în procesul de elaborare a proiectelor de acte normative, promovarea lor și aprobarea lor. Și ceea ce, evident, trebuie să rămână prioritatea numărul 1. Din cauza că de aceasta sunt legate și alte condiționalități a partenerilor noștri externi. Totuși, eu cred că, în termen mediu, eu cred că unele domenii ale sectorului justiției nu au fost suficient de bine sau nu au fost luate în calculul cuvenit în procesul de scriere, elaborarea SRSJ-ului. Eu aici mă refer la sistemul penitenciarului, unde avem niște condiții nu prea bune, unde avem multe de făcut, deși aveam și multe progrese în ultimii ani, trebuie să recunoaștem aceste lucruri, în sistemul de probațiune. Pentru că acolo lucrurile pot fi, evident, mult îmbunătățite. Și eu mă concentrez, inclusiv aici în birou și cu echipa care a venit din cabinetul meu, pe modul de supraveghere, pe supravegherea modului cum își exercită atribuțiile judecători, procurori, executori, avocați, mediatori. Încercând să vedem unde ei fac sau comit erori grave, ca să putem, în cadrul comisiilor, să sensibilizăm, să sesizăm și să atragem la răspundere cuvenite, ca să încercăm să educăm astfel pe ei, dar și pe colegii lor. Și probabil, nu probabil, dar voi dedica multe eforturi și în această direcție. Să simplificăm procesele de judecată, să încercăm ca ele să devină mai simple și un tempo mai rapid pentru anumite clauze, în sensul că să introducem, probabil, medierea în instanțe de judecată. Vom vedea cum această idee va fi acceptată și de către societate și de către mediul care profesează în domeniu. Voi încerca să digitalizez la maximum posibil sistemul judecătoresc, sistemul executorilor judecătoresc, sistemul actelor notariale, sistemul de reținere. Ceea ce este omis în SRSJ, ceea ce eu nu văd ce nu am găsit. Voi încerca să inițiez un proces, să revedem codul penal și codul de procedură penală, în sensul în care unele lucruri care astăzi stau la baza corupării să dispară, sau cel puțin să încercăm să le rescriem altfel. Voi încerca să conving societatea și politicul să, în timpul chiar imediat următor, să suspendăm toate activitățile de control în cadrul agențiilor economice efectuate la serie. Pentru că mi se pare astăzi, în situație când sunt atât de dificile agenții economice, când este o atâta incertitudine în societate și în rândurile oamenilor, că presiunile, și mai ales atunci când noi știm și auzim presiunile din partea organelor de control excedă cu mult răbdarea oamenilor, cred că noi trebuie să venim cu o pauză, să evaluăm ce facem și cum facem și să venim cu un cadru medicamentos, aș zice eu, să tratăm un pic acest sistem. Dar, iată, de la începutul acestui an, dar s-a oprit finanțarea din partea Uniunii Europene, au venit doar 2 tranșe și ultima nu a fost deplină. Cum afectează acest lucru reforma? Evident că afectează mult. Pentru că în această cauză nu putem avansa așa cum ne dorim, spre exemplu, construcția Palatului de Justiție de la Ungheni, nu putem să finalizăm lucrările așa cum ne dorim la Curtea de Apel Chișinău sau în oricare alte instanțe de judecată, ceea ce la fel influențează calitatea justiției. De asemenea, nu putem să avansăm așa cum ne dorim pe anumite proiecte, pe anumite studii, pe anumite evaluări, analize, dar aceste studii și analize stau la baza elaborării noului cadru legislativ.
Evident că acest lucru ne deranjează. Și există soluții pe interior? De aceea și v-am zis că de termen imediat este să mă concentrez pe SRSG, semnul restanțele, și de aceea și v-am spus că, practic, restanțele majore care au fost, vorbesc din cele majore, la nivelul Ministerului Justiției, la nivel de guvern, m-am străduit să le promovez la maxim de repede posibil. Lucru care s-a întâmplat și am rămas doar cu două proiecte, cu un proiect, mai bine zis cu un pachet de proiecte. Cel de la CNI. Cel legat de integritate, care urmează, sper eu, săptămâna viitoare să-l aprobăm.